dintre minunatele și perfecte nume însușire ale lui Allah Dumnezeu. Allah unicul, singurul, cel care nu are parteneri sau asociat al Adob iubitorul, cel care iubește pe robii săi cei drept credincioși și pe care drept credincioși îl iubesc. Dragostea sa pentru robii săi este îndurarea pe care și-o revarsă asupra lor al Rahman cel mai milostiv, plin de compasiune, milă. Ar-Rahim cel mai îndurător As-Sala în sursa păcii, dătătorul de pace al Gafar cel mai mare iertător, iertătorul, cel care iartă păcatele robilor săi, iar și iar, dacă se căiesc sincer, al cel care dăruiește, generosul al Razzac susținătorul, sprijinitorul al Gafor a toate iertătorul, cel care iartă mult al Mujeb, cel care le răspunde celor în nevoie și care-i cer lui al Walii, protectorul, ocrotitorul, prietenul, susținătorul, celor care cred, at atâta cel care acceptă căința, cel care primește căința, oricui voiește dintre creațiile sale la F.U.W.W. Indulgentul, Iertătorul, cel care este considerabil de iertător asagor răbdătorul, cel care nu-i pedepsește cu repeziciune pe Rodisei la ilah, ila, ila, nimeni nu are drept de a fi adorat în afară de Al-Lah, și nu există altă divinitate în afară de Al-Lah, Creatorul a tot ce există văzut și nevăzut. Acestea sunt doar câteva dintre tributele lui Allah și care îi aparțin numai lui și care țin strict de dragostea pe care el o poartă robilor săi, dragoste care se manifestă prin imensa compasiune și iertare pe care o acordă slujitorilor săi. Allah Akbar. Dumnezeu e cel mai mare. Abonați-vă, apreciați și distribuiți.